Lovitura de începere a minifotbalului s-a dat în urmă cu peste 10 ani, când la Iași, Zalău, Timișoara, Bacău și Buzău au început campionatele organizate. Românii au talent, românilor le place sportul și atunci au descoperit un joc care se joacă din Europa până în Canada, Statele Unite sau Mexic, pe plaja de la Copacabana și chiar departe la Antipoz sau în Africa cea fierbinte. Se cheamă minifotbal și este jocul din curtea școlii. Nu toți cei care iubesc fotbalul au putut să ajungă să fie profesioniști și atunci au echipa lor de teren mic, suporterii cei mai devotați, din familie sau colegi de serviciu și așteaptă cu sufletul la gură sfârșitul de săptămână pentru a deveni vedete. Poți să fii jucător în teren, să fii bun, să dai goluri grozave, poți să fii antrenor, să-ți conduci echipa de pe banca tehnică, manager, să-ți ordonezi activitatea la formație, arbitru, să faci ordine în teren sau doctor, să intervii atunci când este cazul. Prima condiție la minifotbal este pasiunea pentru joc. Minifotbalul te face să ai prieteni peste tot în țară și să te simți ca la tine acasă peste tot. Românii s-au organizat și au făcut o asociație, apoi o federație de minifotbal, care a fost fondatoarea Forului European cu capitala la Praga și apoi a celui mondial cu reședința în Birmingham. Românii sunt ambițioși, au răspuns prezent la provocarea de a lua parte la o primă competiție europeană la Bratislava și au făcut-o selecționată de la Iași, Bacău, Zalău, Timișoara și chiar au ocupat locul întâi. Apoi au vrut să arate ce gazde bune sunt și au organizat a doua ediție la Tulcea, unde s-au lăudat cu țara lor, cu minunata deltă, dar au avut grijă să câștige tot ei trofeul. Și au ținut-o tot așa, și la Chișinău, și în insula Creta și ultima oară în Muntenegru. România este de 5 ori campioană europeană consecutiv și dacă la început a fost doar o joacă, acum, pentru trofeul european, luptă peste 30 de țări din Europa afiliate la Federația Continentală. Și nu se oprește totul aici, pentru că 2015 este primul an în care se va desfășura campionatul mondial la minifotbal, ce va fi găzduit de continentul nord-american. Românii vor juca la Montreal, Chicago, St. Louis și vor arăta din nou că sunt cei mai buni. Popa, Constantana, Crăciun, Călugăreanu, Burciu sau Răzvan Radu vor face din nou spectacol. Un spectacol care a început în Crângul Buzoian, a continuat în magicul Iași cu chivul, simbol al minifotbalului, s-a transferat apoi pe meleagurile Moților la Zalău, a înfierbântat Bănățeni în orașul Florilor, a contaminat Deva, Hunedoara, Sibiul și Clujul, a tras o fugă pe malul mării la Constanța, a revenit pe teren moldav la Ploiești din Piatra Neamț, a arătat clasă în romanul lui Sergiu Celibidache, iar apoi a ajuns pe culmi la cheile Grădiștii. Povestea cea frumoasă va continua. Românii, împreună cu frații lor de peste Prut, vor să organizeze la Iași prima ediție a Ligii Campionilor la minifotbal, echipele participante putând avea posibilitatea de a cunoaște blânda Moldovă, păzită de Ștefan și gazdă bună pentru toți cei care vin cu gânduri pașnice. Minifotbalul românesc a ridicat drapelul național pe cel mai înalt catar și a făcut să se vorbească la superlativ de România în întreaga Europa. Acum vrea să cucerească întreaga lume. Orice vis poate deveni odată și odată realitate. Și unde, dacă nu în America, acolo unde am fost atât de aproape în 1994.